Dragii mei, bună dimineața! 20 mai 2025. Mă bucură ceva în dimineața aceasta faptul că am reușit să mă trezesc la ora 5 fără 10. Și asta nu că este meritul meu, ci că Dumnezeu a îngăduit să mă trezesc. Mi-am făcut o cafea. Știți și ce am făcut? Am deschis și geamul și am ascultat păsările cum cântă. Mi-a cântat privighetoarea. Extraordinar. Mi-a cântat cucuștucii. Mi-au cântat vrăbile. Aștept să vină și rândunercile. Încă nu le-am văzut, dar o să vină. Au cuiburi. Asta e bucuria care o trăiesc când mă trezesc dimineața și mă gândesc că a existat un creator care a creat toate aceste lucruri ca să satisfacă nevoia noastră de recreere a sufletului și a minții. Și asta mă bucură mult. La un geam în spate am un cuib unde vine o vrăbioară. La un moment dat au fost două, acum e doar una. Și în fiecare dimineață vine această vrăbioară. Când o văd, mă gândesc la promisiunea lui Dumnezeu. Că eu sunt mai mult, valorez mai mult decât multe vrăbii. Când mă trezesc dimineața și mă pregătesc să mă duc la muncă, îmi dau seama că Dumnezeu este Cel care are grijă de mine. Că El m-a păzit până acum. Dragii mei, provenind dintr-o familie cu 10 copii, gândiți-vă o mamă care a crescut 10 copii și a trebuit să spele la mână scutece, a trebuit să ne pregătească câte o oală de mâncare în fiecare zi și asta poate de 2 ori pe zi trebuia să facă mâncare. Mama noastră, scumpa noastră mamă, ne-a slujit. Și Cel care ne-a ținut în brațe și ne-a dat o familie este Dumnezeu. Și mulțumesc lui Dumnezeu că am avut o familie, că am o mamă, că mi-a dat un tată. Dragii mei, astea nu le pot uita. Nu le pot călca în picioare. N-am cum să-mi distrug rădăcini. Sunt un om bogat pentru că am părinți. Sunt bogat pentru că am o soție, sunt bogat pentru că am copii, sunt bogat pentru că pot ieși și asculta cântecul păsărelilor. Sunt bogat, dragul meu. De aceea vreau să fiu mulțumitor astăzi și te îndemn și pe tine să-i mulțumești lui Dumnezeu, să nu te îngrijorezi. Veștile vor veni, rele. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa, veți auzi de războaie și de vești de războaie. Asta, m-am tot gândit la expresia aceasta, veștile de războaie. M-am gândit de ce cuvântul lui Dumnezeu introduce în text lucrul acesta. Pentru că este teribil, dragii mei, ca și indivizi, să tot auzim despre război. Este teribil, va lucra la mintea noastră. Războiul psihologic, starea asta de neliniște, starea asta de nesiguranță nu o aduce Iisus Hristos. Starea asta de nesiguranță o aduce prințul puterii văzduhului, al duhurilor care lucrează acum în fiii neascultării. Dragilor, aceasta o aduce diavolul. Prințul puterii văzduhului. El aduce starea aceasta. Dar deasupra acestei stări este Duhul lui Dumnezeu care se mișcă, dragilor, și care aduce viață. Vreau să vă îndemn să rămâneți lângă Dumnezeu, lângă Hristos. Dragilor, în fiecare zi trebuie să ne luăm crucea, pentru că așa ne-a spus Domnul Iisus Hristos. Pentru că ne-a poruncit El să ne luăm crucea și să-L urmăm pe El. Când au venit oamenii și le-au întrebat, Doamne, am vrea să vedem unde stai. El i-a luat și i-a dus și le-a arătat unde stă. M-am tot întrebat,
Oare ce le-a arătat Iisus? Ți-ai pus întrebarea, te-ai gândit vreodată să-i zici lui Iisus, Doamne, arată-mi unde stai? Și garantez că Iisus te va lua într-o zi de mână. Te va duce în casa unui creștin bonlav și îți va spune, uite aici stau. Te-am așteptat și te aștept să mă vizitezi. Te va lua Iisus de mână și te va duce în casa unei familii sărace, care poate n-are ce pune pe masă. Și îți va spune, uite, aici stau. Te va lua Iisus de mână și te va duce în închisoare. Acolo unde sunt oameni care au fost răzvătiți și care l-au primit pe El. Te va duce Iisus într-o pușcărie, într-o închisoare unde stă creștinii, suferind pentru simplu fapt că sunt creștini. Și știi ce poți să faci tu pentru ei ca să-i vizitezi? Ai putea să te rogi în fiecare zi pentru ei. Ai putea să te rogi pentru fratele tău care este închis acum în China, în Coreea de Nord, în Iran. Ai putea să te rogi pentru fratele tău pastor din Nigeria care stă în fiecare zi în nesiguranță și nu va ști dacă va prinde ziua de mâine sau dacă îi vor da teroriștii foc la casă. Ai putea să faci asta. Și ai putea să vezi unde stă Hristos. Astăzi te întreb pe tine, suflet drag, mai vrei tu să afli unde stă Hristos? Ne-am prins în războiul acesta politic. Într-un fel, spune Apostolul Pavel, Biblia are toate răspunsurile. Am auzit de la ai Chloei că la voi sunt certuri. Și într-o parte o cred. Era certuri în biserică. Nu mai zic în societate. Și Pavel zice frumos, e bine să fie și două tabere ca să se arate cine e cel mai bun. Vreau să luați partea bună, dragilor, din acest război. De multe ori Dumnezeu face așa, ca să se aleagă. Cernerea aceasta care a fost zilele acestea a scos la iveală gândurile din inimile oamenilor. Gândurile din inimile oamenilor. Și mulți au ales să trăiască în bogăție. Mulți au ales să-și întindă cortul până la Sodoma. Dar va veni nenorocirea peste noi. Dragilor, astăzi te îndemn, alege-L pe Hristos. Trăiește cu El în fiecare zi. Alege crucea Lui. Alege suferința Lui. Alege jugul Lui. Că jugul Lui este bun și sarcina Lui este ușoară. Fiți binecuvântați de Domnul, dragii mei. Dumnezeu să vă binecuvinteze.